Statele membre ale Uniunii Europene și instituțiile UE s-au angajat să ofere Ucrainei un sprijin militar în valoare de cel puțin 21 de miliarde de euro, dincolo de sprijinul economic de 50 de miliarde de euro care încă trăinează. Ungaria, așa cum bine se știe, blochează în continuare ajutorul pentru Ucraina. Potrivit șefului diplomației UE, Josep Borrell, după întâlnirea ministrilor apărării din statele membre, încă nu am un răspuns complet, dar multe state membre și-au trimis materiale și pot spune că cel puțin 21 de miliarde de euro vor fi incluse în bugetul pe 2024 pentru ajutorul militar acordat Ucrainei, a spus Josep Borrell. El a menționat că aceasta înseamnă o creștere semnificativă a sprijinului pentru Ucraina, deoarece în primii 2 ani de invazie, a invaziei Rusiei pe scară largă a Ucrainei, Uniunea Europeană a oferit Ucrainei un ajutor de peste 28 de miliarde de euro. Toate statele membre ale Uniunii Europene, instituțiile europene, am pus la dispoziție și plasat comenzi. Această cifră este foarte importantă, 28 de miliarde de euro de echipament militar până acum. Aceasta nu este o prognoză, aceasta nu este o predicție, aceasta este realitatea, a subliniat Josep Borrell. Diplomatul șef al Uniunii Europene a mai raportat că statele membre au convenit să antreneze încă 20.000 de soldați ucraineni în cadrul misiunii de antrenament. Aproape am atins obiectivul de 40.000 de soldați ucraineni antrenați ca parte a misiunii noastre de antrenament în Ucraina. Astăzi am convenit să adăugăm încă 20.000 de soldați, ridicând totalul la 60.000 de soldați antrenați, a mai spus el. Josep Borrell a adăugat că Uniunea Europeană va atinge această cifră de 60.000 până la sfârșitul acestei veri. Ziua 707 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 1 februarie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 386.230 de militari. În timpul ultimei zile, armata rusă a pierdut 1.000 de soldați, 12 tancuri, 16 blindate, 33 de sisteme de artilerie, numărul total al pierderilor rusești de tehnică militară ajungând la 6.322 de tancuri, 11.773 vehicule blindate de luptă și 9.228 de sisteme de artilerie. Rustem Umerov s-a întâlnit cu producătorii de drone ucraineni și a discutat despre creșterea producției. La întâlnire au participat reprezentanți ai peste 120 de companii. Au avut ocazia să comunice direct cu toți liderii industriei, Ministerul Apărării, Ministerul Transformării Digitale, Comunicațiile Speciale de Stat, Agenția de Achiziții pentru Apărare, Administrația Centrală a Sistemelor fără pilot a Forțelor Armate ale Ucrainei. În timpul întâlnirii s-a remarcat că în cursul anului 2023 producția ucraineană de drone a fost extinsă semnificativ, 67 de modele de drone ucrainene au primit certificare, dintre care 58 au primit contracte de stat. În total, pe piață activează acum peste 200 de companii ucrainene care se ocupă cu fabricarea dronelor sau servicii și produse din domeniul dronelor. Planurile pentru 2024 sunt de a multiplica numărul de drone care să fie folosite pe front, iar președintele Zelensky, fiind convins că Ucraina va produce peste 1 milion de drone în 2024, a încurajat acest eveniment. Un proeminent afiliat la Kremlin a susținut că forțele ucrainene au folosit rachete de croazieră Storm Shadow în lovituri împotriva Crimeei. Potrivit bloggerului militar rus Rybar, care înseamnă în limba rusă pescar, a fost declarată o amenințare cu rachete asupra Crimeei și a sudului Rusiei. 3 bombardiere Su-24M ucrainene, purtătoare de rachete de croazieră Storm Shadow Scalp, au decolat de pe aerodromul Staro-Constantinov, mai spune acesta. Forțele ucrainene au vizat recent aerodromul Saki, la nord de Sevastopol, ca parte a unei campanii de lovituri
de mai multe zile împotriva țintelor militare rusești din Crimea ocupată la începutul lunii ianuarie 2024. Forțele ucrainene au desfășurat anterior o campanie de lovituri mai extinse împotriva infrastructurii militare ruse și a activelor flotei Mării Negre în vara anului 2023, care a împins resursele navale rusești în mare parte din partea de vest a Mării Negre și care a avut ca scop degradarea capacității armatei rusești să folosească Crimea ca zonă de ședere și de așezare în spatele frontului pentru operațiuni defensive în sudul Ucrainei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.